Și hei, salut, sunt Liviu. Acum, astăzi ne vom juca într-un joc Hungry Shark World, parcă așa era, nu mai știu. Și de când n-am mai făcut videoclipuri, yeah! Cu această aplicație Mobizen. Eu în acest joc, să știți, încă nu m-am mai jucat deloc. Nici odată. Hai, bă! What the fuck? Ce... Hai să jucăm, dar... Move, control și cea viteză, bine. It's to survive. Eu trebuie să mănânc ca să supraviețuiesc. Loading. Facum fără loading. Revenim când intrăm în joc. În sfârșit, după 10 miliarde de ani, s-a încărcat. What the fuck? Trebuie să mâncăm ca... Bă! Nu-i. Rupe-l. Nu facem viteză, leacă. Nu așa. Nu putem să what the fuck. What are you doing? Oh, yeah, putem. Stați, boss. Stați să nu fac niciun rău. Doar vreau să mănânc. Gold Rush. Mănânc, trebuie să... Stai, fac. Ei, salutare. Escape it. Fuck. No. Viață. Nu văd tot. Ai! Fuck! Oh, yeah. Mai stați? Bă, să iau așa... Nu este bun jocul. Interesant. Trebuie să trecem levelele. Hai să ne facem așa. Just. Poți, trebuie să mănânc. N-am mâncare. Dacă nu mănânc, mor. Cum am înțeles? O rundă chiar e... Fuck, bă! Dar mă întreb, numai pe asta pot să joc. Și nu știu, la infinit. Ei! Mă prind. Bă! Nu găsesc mâncare.
Aștept. Mor, băi! Dead. Am murit. Cum trebuie să mai așteptăm? Trebuie să mănânc cât mai mult ca să blochez următorul rechin. Acum încă 10 milioane de ani. Sunt mulți. Am de deblocat XL, XXL. Oh my god. Care parte nu vreau să jucăm? Bine, doar în asta. Mai jucăm. Jocul pentru mine este normal. Recording. Este la refrigerator. Eu acum, dacă vreți știți, sunt în trolebuz și stau cu telefonul la putere externă, dar am revenit. După ce am așteptat încă, știți voi cât? Stați, boss. Stai, boss. Stai că nu scapi. Așa, ai niște... Unde? Ai încolo? Deșteaptă. Foaie. Stai, băi. Stai, vă omor puteți. Șorc, da? Șorchi. Bă, de ce mă încerci să fugi, te rog? Nu vrem sentimente. Mission complete. Vreau să mai... să stăm aici. Să vedem pe restul. Da, văd că poți. Dar trebuie să le mănânc. Am încărcat viața. Hop. Hop, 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 hop. O carte. Oh my god. Cred că era. Bă, dar puternici. V-am găsit. Salutare. Salut, boss. Cum te numești? Mission completed. Bă, să m-am blocat în timp. Oh, fuck. Nu pot să mă văd pe aici. Bă, dă-mi pace. M-a omorât. The fuck, dă un cristal să ajung mai departe. Revenim când intrăm în alt meci. Și am intrat în alt meci. După 400 de miliarde. Hai? Da, să știți, am trăit atâta. Uite hâul. Viteză!
Așa. Așa, cum am găsit ușa un fel. Boșe! Ce a stat pe loc? Băi, boss. Nu fac cu mine de asta. Eu escape, da? Niciodată. Uite. Stai, boss. Cărcica asta fiindcă e bună. E bună, dar fug toate animalele de mine. Așa nu-s bune. Ce fac asta? Nu. Nu-s bune. Nu. N-am ce mânca. Uitați. Uite-o asta aici. Aici, vapor. Nu, mă tem. Ai, n-am voie. Pot să mănânc aia. Fuck. Oh, no. What? De ce am murit eu acolo? Oh my god! Fuck! Asta pot să le mănânc. Da. Fuck you, rechin prost! Bă, e un rechin foarte prost. Nu vă cunosc că e... Bă, nu-mi place de la mă joc asta. Am murit! Bine să mă fac. Te uit la început, la joc. Diamond? Ei, mersi. Oh, ce aici? Nu mă ține. Nu fac. Fac. Ce? What the fuck? Excel. What the fuck? M-am omorât. O să fac gold rush-ul. What the fuck? Am ajuns în rai. Oh. Nu. Bine, oameni buni, cam atât cu acest episod. Eu am fost Liviu și să facem level up. Ne facem încă unul? Nu. Ameno. Esinkene comico. Bine, cam atât cu acest episod. Eu am fost Liviu și ne vedem data viitoare. Pa, pa!